Bună ziua! Rețeta pe care vreau să vă prezint astăzi este o pastă de ciuperci cu maioneză, o pastă foarte delicioasă, foarte sănătoasă, ușor de făcut și foarte hrănitoare, deoarece ciupercile înlocuiesc cu succes carnea în multe rețete vegane, vegetariene, de post și nu numai. Este o rețetă delicioasă pe care o recomand persoanelor care iubesc ciupercile. Pentru această rețetă eu am folosit 500 de grame de ciuperci champignon, o ceapă mărime medie, 2-3 căței de usturoi, 50 de ml de lapte vegetal, 100 de ml ulei de măsline extra virgin, o linguriță de muștar, o lingură zeamă de lămâie, vegeta fără monoglutamat sau sare după gust. Ciupercile champignon, 500 de grame, pe care eu le-am spălat foarte bine, dar nu le-am curățat de acea pieliță, deoarece eu cred că în ea se regăsesc cei mai mulți și cei mai importanți nutrienți, la fel ca și în legume și fructe. Am tăiat aceste ciuperci în bucăți mai mari și le-am pus într-un robot din acesta de bucătărie, într-un chopper, și le-am mărunțit, nu le-am făcut pastă. Apoi le-am pus într-o cratiță antiaderentă. Puteți să folosiți și o tigaie, dar să fie încăpătoare pentru că ciupercile vor lăsa zeamă. Am pus și o ceapă mărime medie, eu folosesc ceapă roșie pentru că are mai mulți antioxidanți, dar puteți folosi și ceapă albă. Am mărunțit și ceapa în acest robot și am pus cratița la foc mediu, am acoperit-o fără să pun apă deloc, pentru că, așa cum am spus, ciupercile vor lăsa zeamă. Și am lăsat să fiarbă. Între timp m-am ocupat de maioneză. Am pus laptele vegetal, 50 de ml, într-un vas din acesta mai înalt. Am adăugat și uleiul de măsline extra virgin, 100 de ml, dar puteți să puneți oricare alt ulei vă place și aveți la îndemână. Preferabil să fie nerafinat pentru că este mai sănătos. Am pus și o linguriță de muștar, puțină sare sau vegeta fără monoglutamat, adăugați după gust, și o lingură de zeamă de lămâie proaspăt stoarsă sau zeama de la jumătate de lămâie. Apoi am mixat totul cu ajutorul unui mixer vertical. Am introdus acest mixer la baza vasului, am început să mixez, apoi cu mișcări de sus în jos, în câteva secunde am obținut o maioneză destul de consistentă, așa cum se vede. Am pus această maioneză într-un bol mai mic și l-am acoperit cu o folie de plastic alimentară. Am lăsat deoparte. Ciupercile care între timp au lăsat zeamă, le-am luat capacul de pe ele și le-am lăsat să fiarbă fără capac, pentru ca lichidul să se evapore cât mai ușor. Când ciupercile au rămas fără zeamă, le-am transferat într-un bol pentru ca ele să se răcească foarte bine. Când s-au răcit ciupercile, am adăugat maioneza vegetală, pe care am făcut-o mai înainte, și usturoiul zdrobit, 2-3 căței. Puneți după gust sau puteți să-l omiteți dacă nu vă place.